Tu știi care este diferența dintre o aplicație de vânzare și o aplicație de vânzare și gestiune? Aplicația de vânzare te ajută să vinzi. Practic, nu trebuie să mai bați direct în casa de marcat ca să scoți în bon. Ai o aplicație, o interfață unde ai toate produsele și doar le bați în softul respectiv care te ajută să eliberezi bonul fiscal mai rapid. Aplicația de vânzare și gestiune înseamnă să ai o aplicație unde vinzi mai rapid, dar în același timp ai și partea de gestiune. Adică poți să-ți ții și gestiunea a ceea ce vinzi. Gestiunea stocurilor, poți să introduci NIR-uri, poți să faci o grămadă de chestii pe care doar cu o aplicație de vânzare sau doar din casa de marcat tu nu le poți face. Ce este fain la aplicația noastră Bookit POS este că este la pachet. Este și aplicații de vânzare și aplicații de gestiune. Nu sunt separate, se pot folosi separat, dar noi vi le dăm la pachet. Dacă vrei să afli mai multe detalii, nu uita să-mi dai un follow.